Ce faci, mami, te-a jucat ceva? Nu, scumpete, stai liniștit, du-te în camera ta. Bine. Bă, dar chiar atât de nesimțit să fii, dorm ca bou toată ziua, nici măcar un dege n-ai mișcat azi. Jigodiu! Da, vă mai așteptăm pe la noi. Bine, la revedere. Au plecat musafirii? Da, m-au plecat, pot să vii acum. Nu mai pleca odată că moream de foame. Știi că puteai să vii să mănânci cu noi aici, nu? Gata, în sfârșit. Mamă, am venit acasă. Bă, dar tu ești un cretin, ce dracu-ți bagi joc de munca mea? Păi du-te dracu de copil prost ești. Cătălin, hai la masă. Vin în 15 minute. Bine, puiule, hai că te aștept. Treci-mă la masă. Stai puțin că vin acum. Te chem să mănânci, nu să dai cu sapa. Boschetare. Hai că poate îți dau și două după cap. Ia vezi. Bă, dar vezi că mă chinui cu bagajele astea și stai pe telefon în fața mea? Nu faci nimic? Bine, hai că te ajut. Lasă-le dracu că le car și eu. Te găsi bunătate acum. Aha. Ce mă, cretinule, cu tine la ora asta acasă? Am fost și pe afară cu prietenii, ți-am spus că stau puțin mai mult. Treci la tine în cameră că se trezește tactul și te ia la bătaie acum. Au, hai că mă duc. Da. A trecut ceva timp. Da, e lângă mine. Vrei să-ți dau telefon? Nu vreau. Nu vreau să vorbesc cu ei. Aha, da, stai puțin că a plecat până la baie. Treci încoa că te omor în bătaie. Alo, să rămână tu și... Da, așa, vorbește cu ei că nu mori. Că stau una acum, da, am început facultatea. Vezi că plec la magazin, vrei ce? Ce mă cu dezastru ăsta în cameră? Hai mă, lasă-mă că fac o curățenie. Când vin de la magazin se găsesc lună în camera asta. Ei, n-are cum să observe. Ia mă, ai făcut curat? Hainele ți le-ai aranjat? Stai, nu deschide acolo. Te-a luat mama dracu. Tată, poți să mă duc și eu pe afară? Nu știu, bă, că-și întreabă pe măta. Mamă, poți să mă duc și eu pe afară? Du-te și întreabă-l pe Tarto. Bă, dar vă bate joc de mine, nu mai ia nimeni în serios? Ia că nu te mai duci nicăieri. Hai mă, lăsați-mă și pe mine că nu stau mult. Tu ia dragul meu, te-am făcut. Nu te duci nicăieri. Ia uite-l, doarme. Hai că lasă să se odihnească. Hai, Cătăline, ne trezim și noi. Hai că avem treabă de făcut. Gata, am dat și cu mopul. Stai că eu fac eu lui. Cătălin, hai aici repede. Hai, repede. Ce s-a întâmplat? Stai că vin acum. Hai mă, mamă, mi s-a luat de glumele tale proaste. Cătălin? Hai, scoală-te să mergi la școală, hai că e 8 ceasul, hai. Mai lasă-mă 5 minute. Nu ți-aș fi, mă, roșine, tu știi până cât treceam eu ca să mă duc la școală? Trebuia să merg 20 de kilometri. Ridică-te că te iau la palme. Aoleu, iar ai început. Hai că mă ridic.